Vă salut! Astăzi voi vorbi despre marele crash bursier din America, falia Babson și Joia Neagră din 24 octombrie 1929. Dar mai întâi să vedem ce se întâmplă astăzi. Sunt Cătălin Amandi și voi face o scurtă analiză de piață valabilă pe 17 noiembrie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 72%. Poziționarea piețelor financiare, raportate la media pe 200 de zile, este sub medie 58,3% și deasupra mediei 41,7%. Indicele VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Concluzia analizei este că ne aflăm într-un regim de restrângere a masei monetare prin stagnări ale dobânzilor la niveluri destul de ridicate și retrageri de capital, adică quantitative tightening. Indexul FIER în grid este la 55, o valoare neutră, înclinând puțin spre lăcomie. Este o vreme potrivită pentru acumulare, conservatorism, majoritatea companiilor încă se află sub nivelul mediu și sunt subapreciate, adică se pot achiziționa la prețuri mici. Vorbesc astăzi despre marele crash bursier din America. În anii 1920 a avut loc unul dintre cele mai spectaculoase boom-uri economice, dar a urmat și cea mai răsunătoare prăbușire din istoria civilizației. Condițiile erau ideale pentru o frenezie speculativă. SUA cunoscuse o prosperitate fără egal, afacerile beneficiau de încredere și antreprenorii erau ridicați la rang de cinste. În 1928, speculația bursieră a devenit sport național în America. Din martie 1929 până în septembrie 1929, prețurile acțiunilor marilor corporații au crescut uneori și cu 10-15% pe zi. Spiritul speculativ era cel puțin la fel de răspândit ca în bulele anterioare și speculația bursieră era un element cultural central. Manipularea bursei a stabilit noi recorduri la capitolul lipsei de scrupule. Cumpărarea în marjă de acțiuni crescuse de la $1 miliard în 1921 la 9 miliarde în 1929. Pe 3 septembrie 1929, mediile pieței au atins un record care nu va mai fi depășit decât peste 25 de ani, deși activitatea economică a început să scadă de câteva luni. Pe 5 septembrie, piața a suferit un declin brusc ce poartă acum numele de falia Babson, un economist care a declarat că mai devreme sau mai târziu se va produce o prăbușire economică. Spre finalul zilei, piața de acțiuni a scăzut cu 3%. Posibilitatea unei crize economice, de neconceput cu o lună înainte, a devenit brusc un subiect intens discutat. Încrederea începea să se clatine. Bancherii și oficialii guvernamentali au dat asigurări că nu există niciun motiv de îngrijorare. Până luni 21 octombrie, scena era pregătită pentru o prăbușire clasică a pieței de acțiuni. Declinul prețurilor acțiunilor crease o cerere sporită de garanții din partea clienților care tranzacționau în marjă, adică cu bani împrumutați de la brokeri. Incapabili să plătească, acei clienți au fost nevoiți să-și vândă participația. Acest lucru a dus la o scădere și mai accentuată a prețurilor și în cele din urmă la un val de vânzări care se autosusținea. Pe 25 octombrie, zi numită ulterior Joia Neagră, volumul pieței a atins 13 milioane de acțiuni. În câteva ore, anumite emisiuni s-au diminuat cu 40-50 de puncte procentuale. Chiar și președintele Hoover a ieșit și a anunțat că afacerile de bază ale țării au o fundație solidă și prosperă. Degeaba. Marți 29 octombrie 1929 a fost printre cele mai catastrofale zile din istoria bursei de valori din New York. Au fost tranzacționate peste 16,4 milioane de acțiuni, ceea ce echivalează cu miliarde de acțiuni în zilele noastre. Prețurile au căzut aproape pe verticală și au continuat să se deprecieze până în anul 1932, când s-au înregistrat valorile minime.
Revistele au scris: boomul speculativ s-a stins și miliarde de dolari din valoarea acțiunilor s-au evaporat odată cu visele a milioane de oameni. Prăbușirea pieței bursiere a fost urmată de cea mai devastatoare criză economică din istorie, numită Marea Depresie. Prăbușirea pieței s-a datorat și politicilor monetare necorespunzătoare ale Băncii Naționale de a crește ratele dobânzilor și scăderea bruscă a masei monetare. Șomajul a crescut rapid în urma crizei, ajungând la 25% în Statele Unite. Criza din 1929 a contribuit la ascensiunea mișcărilor politice extremiste din întreaga lume. Aștept cu interes comentariile voastre. Ce părere aveți despre Joia Neagră? Se poate repeta? Voi continua să postez și alte episoade pentru playlistul de finanțe personale, pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Mulțumiri membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de a înțelege mai mult. Apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. O zi plăcută!